Salutare tuturor, eu sunt Lorena, iar astăzi ne jucăm acest Tower of Hell în care urci pe pereți. Ce face aici Peppa Piggy? Ok. M-am ciudat jocul, m-am ciudat joc. Hai ca să vedem. Hey. Da, la 200 de urmăritori dau numele jocului. Și na. Dacă nu vreți, vă rog, dați-mi un follow și o să vă puteți juca și voi jocul acesta. Sper că merge asta și la Pro, pentru că la Pro niciodată n-am ajuns și vreau și ca să văd. Mergem normal, doar am ajuns sus. No! Se pare că nimic nu te omoară aici. Da. Wow, nimic nu te omoară. Deci, nu merge să te arunci. No! Da. Da. Why, bine, gata.